dintre șlefuit, partea șlefuită și partea neșlefuită. Aceasta este zona cu partea neșlefuită. Vedeți? Aceasta este partea cu zona neșlefuită și aici este partea cu zona șlefuită. Bine, acolo au rămas, că să-i fac eu acum, și zona unde este șlefuit. Pentru că trebuie dat jos stratul murt de pe grindă, atât de pe grindă cât și de pe USB. Vedeți? Voi cum se vede diferența. Unde e șlefuit și unde... Cum pot să dau eu vopsea peste așa ceva? Eu nu fac așa ceva. Șlefui, desprăfuiesc, aplic rund și mă duc mai departe cu stratul de vopsea. Aceasta este operațiunea cu care șlefuiesc. Aici este șlefuitorul. Eu sunt aici. Mă vedeți așa cum sunt, mai urât un pic, dar sunt bine, mulțumesc. Și partea unde mai trebuie să mai șlefuiesc. Vedeți? Operațiune de șlefuire. Deci se vede diferența între unde este șlefuit și unde nu este șlefuit. Se vede, da? Ok, mulțumesc pentru apreciere.